Da, există, însă noi această statistică o privim prin prisma actelor transcrise și prin prisma comunicărilor parvenite de la misiunile consulare. Deci, se vede că așa, cu aproximație, în 2010 au fost aproximativ cam 1300 de căsătorii, în 2012 1200 de căsătorii. Deci, aproximativ la acest nivel căsătorii înregistrate, aproximativ la acest nivel sunt. Deci, parvin anul acesta, anul trecut, adică au parvenit undeva vreo 900 de decese, vreo 400 de căsătorii și vreo 9000 de acte de naștere transcrise. Deci, înregistrate de către cetățenii Republicii Moldova la organele competente din străinătate. Cu părere de rău, cifra aceasta nu este destul de amplă, deoarece cetățenii noștri, iarăși zic cu regret, nu respectă de a înregistra în termenii stabiliți, deci termenii de jumătate de an, de a transcrie actele înregistrate în străinătate.